Lucrez Maria Cârneci, Romulus Petrescu. Erau împreună de mai bine de 36 de ani. Au avut o relație frumoasă pe care au încercat să o țină mai mereu departe de ochii lumii. Rare ori a vorbit Maria Cârneci despre asta, dar pentru Antena Star s-a făcut mărturisiri în exclusivitate. Într-un interviu extrem de sincer, îndrăgita artistă a dezvăluit detalii neștiute din căsnicia ei. Omul pe care l-a iubit cel mai mult nu mai este. Însă Maria Cârneci va rămâne cu amintirea iubirii de poveste pe care a trăit-o. Dragostea dintre artistă și bărbatul vieții ei a început în urmă cu 36 de ani. Voi când v-ați luat direct așa? Nu ne-am luat direct, dar bine, atunci îți dai seama că când se forma un cuplu eram nedespărțiți, la bine, la rău. Te-ai lăsat greu? Adică nu e vorba că m-am lăsat greu, dar tu știi că zici că să nu crezi în coincidențe. Deci eu pe Gianni l-am cunoscut, am ajuns la hotel să ne cazăm, urma să avem spectacolul. Și după spectacolul m-a să-i duc pe ai mei, pe echipă și colegii care eram la vremea aia, la Pierșinar să sărbătorim. Și era așa până în Crăciun, da? Și chiar să deschisese hotelul din Târgoviște, unul din ele nou-nouț, cu marmură, și am căzut și m-am făcut mușuroi în fața hotelului și îmi spune o femeie, o cameristă de aia care dădea cu mătura, doamna, sau cum mi-o fi zis, Mario, nu știu cum mi-a zis, domnișoară, doamnă, zice, aici vă măritați, în orașul ăsta. Dar îți dai seama, eu zic, păi de unde știi? Păi da, dacă ai căzut, dar nu zici tu, și s-a întâmplat să mă mărit chiar acolo. Adică soțul meu abia fusese numit directorul hotelului. Și hotel ai făcut nunt. Cu bune și cu rele, au format unul dintre cele mai frumoase și solide cupluri. Au fost extrem de fericiți, chiar dacă au întâmpinat multe greutăți. Mă gândeam că poate nu sunt îndeajuns de bună, de perfectă pentru, eu știu, o familie, că am stat cam un an și ceva după ce ne-am cunoscut, până ne-am luat cu acte și, da bine, eu, cum să zic, și socrii mei, adică au avut un cuvânt de spus, pentru că noi ne-am cunoscut, așa cum ți-am zis, în decembrie la hotel și de Paște. M-au chemat socrii la masă, am făcut cunoștință și de atunci noi nu ne-am mai... Adică nu am mai avut motive să ne supărăm sau să... Și niște oameni excepționali. Adică au devenit au apreciat foarte mult sinceritatea mea. Au apreciat foarte mult franchețea și onestitatea mea. Eu i-am invitat, erau normal, niște oameni avuți, niște oameni care aveau tot ce le trebuie. La mine nu era așa. Adică nu aveam... Ei erau puțini din oraș care aveau mașină nouă-nouță. Ai fost vreodată înșelată în iubire? Păi probabil că și după ce m-am măritat voi fi fost, dar nu știu. Deci răspunsul este nu. Că dacă nu știi... Nu știu, da. Ce nu știi, nu se pune. Zice, Mani, hai că mă duc eu, că uite, mă cheamă, nu știu ce vor să discute colegii mei de la restaurant, de la bar, de la schimbul valutar, la hotel, nu știu ce. Bine, du-te. Păi și să face unul noaptea, și să face două, și să face trei. Nu mă gândeam la altceva, dar mi-ar muream de urât să stau singur eu în casă, da? Da. Și normal, da, dar nu plecau cu mașini, că aici șmecheria. Închiriau un microbus că aveau la OJT și să stăiau cu asta toată lumea, păi da, cu toată lumea, ca să poată și bea băieții cât un șpriț. Și zic, bă, dar mult am mai ținut când vine, că normal că mie nu dă teama lui sau de ceva, mă gândeam eu că se duce el și sparge acum, femeile sunt în oraș, mă gândeam să... Nu pățească ceva? Da. Au trăit împreună 36 de ani și din dragostea lor s-a născut un băiat, Eduard, care le-a oferit două nepoțele. Eu sper ca nepoțelele mele, că am două minuni pe pământul ăsta, dacă ar cânta vreuna din ele, nu știu, aș fi cea mai fericită să știu că le poartă.